Uneori, timpul nu reușește să șteargă urmele unor evenimente care au schimbat lumea. Ele supraviețuiesc secolelor și ajung până la noi sub forma memoriei, a legendelor și a pietrei. Pe pământul care astăzi se numește România, una dintre aceste povești s-a scris în urmă cu aproape 2 milenii. La începutul secolului al II-lea după Hristos, Imperiul Roman își atinsese apogeul. Frontierele sale se întindeau de la Atlantic la Eufrat, iar setea de stabilitate și resurse împingea Roma spre noi cuceriri. Dincolo de Dunăre se afla însă un adversar redutabil, regatul dac condus de Decebal. Bogată, bine fortificată și greu de supus, Dacia devenise o amenințare constantă la granița Imperiului. După încercările eșuate ale împăratului Domitian, Roma a înțeles că problema dacică nu putea fi rezolvată prin compromis. Daci nostros fines infestant, magna vigilantia opus est. Consilium capiamus. Un nou împărat, Traian, a decis să ducă războiul până la capăt. În primăvara anului 101, legiunile romane au pornit spre nord, traversând Balcanii și stabilindu-și baza de operațiuni în provinciile dunărene. Prima mare confruntare a avut loc la Tape, în munții care apărau inima Daciei. Romanii au câștigat, dar iarna care se apropia l-a obligat pe Traian să-și retragă armata la sud de Dunăre, în Moesia. Pentru Decebal, retragerea a fost un semn de slăbiciune. Regele dac a adunat o mare alianță de triburi, daci, sarmați, buri și alți războinici nord-dunăreni și a decis să lovească primul. Contraofensiva a dus războiul pe teritoriul roman. Traversarea Dunării în plină iarnă a fost dramatică. Gheața fragilă a fluviului s-a rupt sub greutatea cavaleriei, iar mulți luptători și-au găsit sfârșitul în ape. Cei care au reușit să ajungă pe malul sudic au atacat garnizoanele romane, iar luptele s-au extins spre est, în mica Sciție, Dobrogea de astăzi. Între Dunăre și Mare, cele două armate s-au întâlnit pe platoul de la Adam Clisi. În iarna anilor 101-102 după Hristos s-a desfășurat una dintre cele mai sângeroase bătălii ale războaielor dacice. Traian a preluat personal comanda și a aruncat în luptă chiar garda pretoriană. Luptele au fost crâncene, iar victoria romană a fost la un pas de a se transforma într-un dezastru. Salvarea a venit printr-un contraatac decisiv, declanșat de un prefect de Castru care a folosit artileria romană pentru a rupe ofensiva inamică. Roma a învins, dar prețul a fost cumplit. Peste 3800 de legionari au căzut pe câmpul de luptă. A fost o victorie amară, dar una decisivă. Dacii și aliații lor s-au retras dincolo de Dunăre, iar drumul către cucerirea Daciei era deschis. Fără această victorie de la Adam Clisi, istoricii consideră că Traian nu ar fi reluat ofensiva împotriva lui Decebal, iar istoria regiunii ar fi fost cu totul alta. Câțiva ani mai târziu, în 106 după Hristos, Dacia avea să cadă definitiv sub stăpânire romană. Împăratul Traian nu a uitat însă niciodată lupta de la Adam Clisi. Tocmai de aceea a ales acest loc pentru a ridica unul dintre cele mai impresionante monumente comemorative ale lumii romane. Astfel a luat naștere Tropeum Traiani.
Complexul muzeal Tropeum Traiani păstrează memoria acelei confruntări. Monumentul triumfal, refăcut în forma sa actuală în anul 1977, peste nucleul construcției originale, domină încă platoul pe care s-a decis soarta războiului. Alături de el au fost descoperite altarul soldaților romani uciși și mausoleul eroului necunoscut care și-a pierdut viața în luptă. Metopele sculptate, crenelurile și fragmentele trofeului original sunt păstrate în muzeul din Adam Clisi, oferind o imagine rară asupra artei și propagandei romane de la începutul secolului al II-lea. În Valea din apropiere, romanii au ridicat o cetate care a funcționat aproape 5 secole, continuând să vegheze acest peisaj al memoriei. Aici, la Adam Clisi, istoria nu este doar povestită, este încă prezentă, în piatră, în ruină și în tăcerea locului. Când ajungi la Adam Clisi, în sudul Dobrogei, ai senzația că intri într-un loc unde timpul a rămas prins în piatră. Nu e doar un obiectiv turistic, e un peisaj al memoriei, un loc în care istoria se vede, se atinge și, mai ales, se poate înțelege. Pe dealul din apropierea comunei se află un ansamblu unic, monumentul triumfal, mausoleul și altarul comemorativ. Nu e întâmplător. Romanii știau să transforme un loc de luptă într-un loc de mesaj. Călătoria începe firesc cu monumentul triumfal. De la distanță pare o coroană de piatră ridicată deasupra câmpiei dobrogene. El a fost construit, potrivit inscripției, între anii 106 și 109 după Hristos, în vremea împăratului Traian. Unii istorici cred că proiectul ar putea avea legătură cu celebrul arhitect imperial Apolodor din Damasc, cel care a ridicat și poduri și fortificații și construcții monumentale în tot imperiul. Dar mai important decât cine l-a desenat este de ce a fost ridicat. Monumentul nu era o simplă podoabă, era o declarație, o dovadă pentru generațiile viitoare că aici, la marginea lumii romane, Roma a învins. Pe monument a existat o inscripție solemnă dedicată zeului războiului, Marte Răzbunătorul. În limbajul Romei, astfel de formule nu erau doar cuvinte, erau propagandă, credință și autoritate în aceeași frază. Inscripția le numeră pe Traian cu titlurile sale și spune pe scurt esențialul: după o luptă grea, împăratul a învins o mare armată a dacilor și a aliaților lor. Monumentul are o formă cilindrică așezată pe trepte circulare. În antichitate, partea lui cea mai vorbitoare era însă zona de la mijloc, o centură de imagini sculptate numite metope. Au fost 54 la număr, blocuri masive de piatră așezate unul lângă altul într-un cerc complet ca un film în relief. Și aici apare ceva fascinant. Metopele nu sunt puse la întâmplare, ele par ordonate ca o narațiune, ca o succesiune de episoade. Dacă le citești în jurul monumentului, ai impresia că urmărești o poveste în imagini: marș, confruntare, bătălie, prizonieri, supunere, apoi din nou marș și din nou luptă. Prima parte a metopelor povestește o bătălie din campaniile de sud, în zona de azi a Bulgariei, la Nicopolis ad Istrum. Atacul, lupta cavaleriei, haosul carelor, apoi momentul în care populația și prizonierii se înfățișează în fața lui Traian. A doua parte se mută aici, în Dobrogea, la Adam Clisi. Scenele sunt puternice: marșul către marea confruntare, bătălia în sine și apoi aclamarea împăratului. Apar soldați romani, călări și pedeștri, stindarde, instrumentiști, ofițeri, demnitari. Apar și aliați barbari, recunoscuți după haine și echipament. Iar undeva în mijlocul acestei fresce de piatră apare Traian, fie cu bastonul de comandă, fie cu un sul, semn al planurilor și al disciplinei militare. În vârful monumentului, romanii au adăugat și alte simboluri. Erau creneluri, iar pe ele erau reprezentate figuri de prizonieri. Deasupra, un acoperiș conic din solzi de piatră, iar în punctul cel mai înalt, trofeul propriu-zis, înconjurat de prizonieri sculptați ca o imagine finală.
Victoria stă deasupra tuturor. Monumentul pe care îl vedem astăzi este o reconstituire modernă inaugurată în 1977, ridicată peste nucleul construcției romane originale. Chiar dacă forma actuală este reconstruită, mesajul rămâne același. Aici a existat un eveniment atât de mare încât Roma a simțit nevoia să-l transforme în piatră. La aproximativ 100 de metri de monument se află mausoleul. Astăzi, el apare ca o movilă de pământ, un tumul cu înălțimea de câțiva metri, dar sub această formă simplă, arheologia a descoperit o structură construită, o bază solidă, elemente din piatră și lemn, o construcție cu trepte, ca o mică arhitectură funerară. În centrul tumulului a fost un mormânt, al unui ofițer roman de rang înalt, foarte probabil un prefect de castru, un om care nu era doar administrator, ci și comandant într-un moment limită. Tradiția istorică spune că acest ofițer a avut un rol decisiv într-o clipă de cumpănă a bătăliei. Când lupta era aproape pierdută, acest prefect ar fi declanșat un contraatac fulgerător folosind artileria romană, mașinile de război care puteau rupe o formație, distruge un val de atac, schimba direcția unei bătălii. Eroul a murit, iar romanii au ales să-l comemoreze aici, lângă monument, ca pe un om care a plătit cu viața pentru victoria Imperiului. Altarul este un monument sobru și a fost ridicat în amintirea soldaților romani căzuți în luptele din iarna anilor 101-102. Se estimează că pe altar au fost inscripționate numele a aproximativ 3800-4000 de soldați. Inscripția dedicată este simplă și emoționantă, în amintirea bărbaților care au luptat pentru patrie și au murit în războiul cu dacii. În fața altarului, istoria nu mai este despre împărați și glorie, devine despre oameni, despre cei care nu au stat pe tronuri, dar au schimbat soarta unei campanii prin sacrificiu. Timp de secole, monumentul de la Adam Clisi a fost văzut de călători și menționat în relatări, dar cercetarea sistematică a început după ce Dobrogea a intrat sub administrație românească. În 1882, directorul Muzeului Național de Antichități Grigore Tocilescu a început săpăturile care au continuat an la rând. El a adunat fragmentele risipite prin sate, prin cimitire, prin locuri unde piatra romană fusese reutilizată ca material de construcție. În colaborare cu specialiști europeni, Tocilescu a publicat o lucrare care a făcut cunoscut Adam Clisiul în lumea științifică. Practic, în acel moment, locul a început să fie citit corect, nu ca o ruină întâmplătoare, ci ca un ansamblu coerent construit cu o intenție clară. În centrul localității Adam Clisi se află muzeul, inaugurat tot în 1977. Aici se păstrează piesele originale care au aparținut monumentului antic, metopele, frizele, pilaștrii, crenelurile, blocuri masive ale parapetului superior, fragmente din soclul trofeului, inscripții funerare și multe alte descoperiri. În sala principală, privirea este atrasă de trofeul colosal și de friza cu arme, un simbol al puterii romane, iar pe pereți și în spațiile de expunere, metopele originale îți arată, scenă după scenă, cum își imagina Roma războiul, victoria și ordinea. Din cele 54 de metope ale monumentului, în muzeu se păstrează astăzi 48. Restul s-au pierdut în timp. Unele au fost distruse, altele se află în colecții din afara țării. Muzeul nu vorbește doar despre război. Aici găsești și ceramică getică, amfore grecești și romane, opaițe, podoabe, fragmente de apeducte, sculptură, cu alte cuvinte, viața de zi cu zi a oamenilor care au trăit aici, înainte și după Roma. Muzeul păstrează și inscripții care pomenesc numele locuitorilor cetății: Traianenses, Tropaienses,
Oamenii Tropeumului lui Traian. O comunitate care s-a format, a crescut și a dăinuit mult după ce ecoul bătăliei s-a stins. La aproximativ 1,5 km de monument se află cetatea Tropeum Traianii. Ea a fost construită în vremea lui Traian, la scurt timp după marile evenimente militare, și a devenit un punct strategic important în Dobrogea romană. Cetatea a avut o istorie lungă și tulbure. A fost atacată, refăcută, reorganizată. Prima mare distrugere a venit în anul 170, în timpul invaziei costobocilor. Dar orașul și-a revenit și a continuat să trăiască, fiind refăcut în secolele următoare, inclusiv în epoca lui Constantin cel Mare, apoi în vremea lui Justinian. În cele din urmă, un nou val de atacuri, culminând cu lovitura avară din 586, a slăbit orașul. Treptat, viața urbană s-a stins. Populația s-a retras către zone mai ferite, mai aproape de apă, iar în prima jumătate a secolului al VII-lea, locuirea a încetat. Astăzi, cetatea se vede ca o mare incintă de piatră cu turnuri și porți. A avut 4 intrări principale: est, vest, sud și nord. Porțile mari, est și vest, erau legate prin strada principală a orașului, Decumanus Maximus, un adevărat bulevard antic. Aici se vede urbanismul roman: străzi, rețele, canalizare, apeduct, spații publice. O a doua stradă importantă, Cardo, tăia orașul perpendicular, iar de la aceste axe se organizau cartierele. Dincolo de ziduri, arheologia a identificat și alte construcții, inclusiv bazilici și zone funerare. În interiorul cetății au fost descoperite mai multe bazilici. Ele arată transformarea unui oraș roman într-un oraș al lumii târzii, când creștinismul devine parte din viața publică. Există bazilici simple, bazilici cu transept, bazilici construite peste structuri mai vechi, precum cea numită Basilica Cisternă, ridicată prin transformarea unei cisterne. Există și o bazilică de marmură, posibil legată de existența unui episcopat în cetate. Iar una dintre cele mai impresionante construcții este Basilica Forensis, o bazilică civilă uriașă, sediu al vieții administrative, locul în care se făceau judecăți, se luau hotărâri, se negocia, se conducea orașul. În ultimele clipe ale cetății, oamenii par să se fi baricadat în clădirile mari, căutând adăpost între ziduri. Arheologia a găsit urme care vorbesc despre acel final: tensiune, teamă, rezistență, apoi abandon. De-a lungul timpului, cercetările arheologice au continuat sub coordonarea mai multor specialiști. Și astăzi se lucrează aici, iar în fiecare sezon apar descoperiri: clădiri rezidențiale, planuri de străzi, fragmente de viață romană târzie, urme de locuire și transformare. Un exemplu spectaculos este un edificiu de tip domus, o clădire mare cu atrium, organizată după modele italice adaptate Dobrogei. O casă care a aparținut cândva unei familii, apoi a fost reorganizată în secolele 5-6, când orașul își schimba fața. În final, Adam Plisi nu este doar un monument, este o poveste completă, un loc al memoriei militare, un loc al sacrificiului, un loc al vieții urbane și al transformărilor care au urmat. Monumentul triumfal a fost începutul, cetatea a fost continuarea, muzeul este astăzi cheia prin care înțelegem totul. Aici, în Dobrogea, istoria nu este doar citită în cărți, este scrisă în piatră.